Hei, salutare toată lumea! Bine v-am găsit la un nou episod de Mituri și Legende Five Nights at Candy. Și înainte de toate, te-aș lăsa un like dacă într-adevăr vrei să continui seria și dacă îți place, bineînțeles. Dar probabil, la 800 de like-uri facem următorul episod. Astăzi vom vorbi despre cel mai special animatronic din tot Five Nights at Candy-ul, și anume Rad Șoarecele. Și el, bineînțeles, are o poveste tragică, dar și un secret destul de urât pe lângă asta. Mai întâi, hai să vedem ca lui în joc. Începem. Designul lui are turi de Rad înălțit, e nefolosit. Pe lângă asta, el arată al naibii de înfricoșător. Deci, sincer, nu vă sperie Rad? După părerea voastră, care este cel mai înfricoșător animatronic din Five Nights at Candy? Sincer, mie mi se pare Rad, cel care îmi dă fiori. Și tot în același timp, mi se pare și preferatul meu. Săptămâna aceasta, produsele partenere îți aduc 10 mașini de spălat LG. Profită de... Deci, el este destul de deteriorat, dar el este activ încă din noaptea 6-a. Însă el încă nu se află în Parton Service, unde se află în mod normal Candy. El se află într-o cameră în care nu o putem descrie chiar atât de bine. Dar se află un mic secret la această cameră. Camera, după cum ați observat, Rad este foarte activ după activitatea lui. Adică se mișcă extrem de repede după ceilalți care se mișcă abia. Bineînțeles, el își dorește răzbunare. Însă el a fost victimă omorâtă nu a fost împreună cu ceilalți copii, el a fost omorât separat. Ceva mai special, ceva gen Golden Freddy. Oare și el să aibă un incident asemănător? Probabil, nu știe nimeni. Nimeni nu știe acest lucru. Însă, după cum am spus, el a fost prima victimă, prima posesie, primul animatronic Express Primo. El a fost prima mascotă principală. El a fost dinaintea tuturor, ceea ce e ciudat pentru mine. Rad a fost primul și primul prototip al localului. Numai el se afla pe scenă înainte să vină Candy și Blanc. Dovada că a fost primul animatron este la prima scenă când se termină asta și ei stau nemișcați. Sunt nemișcați decât Rad. Până când unul dintre ei, așa nume Rad, se trezește și începe să se miște ca prostul. De ce oare ceilalți doi nu se mișcau? De ce doar Rad se mișcă? Pentru că el nu erau posedați de mine, decât Rad. Ceilalți copii nu erau omorâți, deoarece Rad era prima victimă. De aceea Rad este activat. Și în plus este și tot în Q channel-ul acesta, cămăruța aceasta mea, așa, observăm. Unde se află oare Rad? Rad se află chiar aici, unde este șmecher. Știți bine unde este Rad, și anume în camera nouă. De acolo este Rad. Este Rad din Cute, e locația din Cute Channel unde se află Rad. E bine, acolo a rămas singurul animatronic, anume Rad. Hai să trecem și la ruta lui, stați un pic. Stați un pic. Bucură-te de colțul tău de natură și de micul dejun cu almete. Pufoasă și delicată, crema de prânz. Bun. Păstrează gustul. Am trecut și la ruta lui Rad. Bun.
După ce că nu pot să fiu arăt, știți că eu nu sunt cu rudele acestea, așa că nu o să fiu arăt. Deci nu vă am ce să vă spun despre Rad animatronicul, pentru că el este un animatronic destul de ciudat. Bun. Ok. Acum ce mai vreau să vă spun eu despre Rad. Bun. Deci, el este un animatronic simplu, da? Deci, după cum îl vedeți, e urât. El poate veni și prin stânga și prin dreapta, la fel ca Candy. Dar nu vreau să vă spun ruta, pentru că nu are o mare importanță. Ruta lui e foarte... Bun. Începe din camera 9, apoi camera 2, merge apoi în camera 7 și în final în camera 6. Iar ruta lui prin dreapta pleacă din camera 9, se îndreaptă spre apoi camera 5 și în final camera 4. Similar cu Candy, ochii lui lipsesc și nu sunt funcționabili, nici ai ochii endoskeletonului, așa cum îl putem vedea la ușă. Însă ne putem orienta pe camere și când se aude un sunet destul de ciudat. Însă el e foarte rapid, dar jumpscare-ul lui este cel mai înfricoșător jumpscare. Sunetul lui este la fel, este schimbat, ceea ce face să te faci... Da. Un mic easter egg când te duci la Rad și te uiți la el, când o să-l vezi pe Rad, se oprește muzica. Și dacă lași 10 secunde, începe să se miște și să vină spre tine. Destul de creepy, nu așa? Acesta este un motiv de ce Rad este așa special. Și încă ceva, bineînțeles, la Custom Night numele lui nu se vede. Oare de ce? Oare fiindcă este uitat? Oare este cel mai vechi? Cred că da. El este fabricat din 1987, 86, alături de Reverse Puppet. Da, ați auzit bine, în 1986, înainte din mușcătura din 87, dovada din cutscene-urile din joc. Acum hai să-i vedem mica povestea lui și de ce n-a mai fost folosit. Țineți minte când v-am zis că a fost prima mascotă a restaurantului? Prima, încă un animatronic. Asta e povestea lui. Copiii erau deja plictisiți de Rad. Vedeau în fiecare zi același animatronic. Să fim sinceri, cine vrea să vadă în fiecare zi același lucru? E bine, și acesta este un lucru în care copiii au prins ură pe Rad. Deci, da. Candy, Pisicuța și Blank au fost aduți. Bineînțeles, Rad era un fel de Freddy, oarecum șeful. Ei erau lăsați în free room. Într-o zi s-a dat un anunț că localul cu hamburgeri au fost adăugați noi animatronici, și anume Candy și Blank. Copiii și adulții au văzut acest anunț și au fost curioși să vadă ce este nou. Însă unii copii îl urau pe Rad, deoarece era un șobolan, iar designul lui nu era așa de drăguț. Însă unii copii nu vreau să-l vadă pe scenă, credeau că l-au înlocuit, credeau că era ceva mai bun. Însă l-au văzut pe scenă. Au fost foarte dezamăgiți. Candy și Rad cântau, își făceau treaba, până când un copil, care bineînțeles îl ura pe Rad,
a început să-l hoiduie. Da, văzând și ceilalți copii chestia asta, au început să facă la fel. Ce face omul, face și maimuța, nu? Nu-i așa? Nimeni nu se juca cu el, nimeni nu-i dădea o îmbrățișare sau ceva. Practic, animatronicul acesta era singur. Ei bine, din ce în ce mai mulți copii au început să arunce cu mâncare în ras și au început să-l buhuie. Au aruncat. Paznicii au intervenit până când după aia i-a venit o bucată de hamburger în gură. Și din moment ce el era setat să vorbească, râdea din gură, bineînțeles. Chestia este similară ca la Fazbear. Hamburgerul i-a intrat în gură, nu mai a putut să o deschidă gură. Și astfel s-a stricat acel arc al Ender Skeletonului, care tot făcea să se miște animatronicul. Și de-aia Rad a fost scos din funcțiune și a fost uitat. Rad, șobolanul, nimeni nu îl plăcea, nimeni nu îl suporta, nimeni nu îl avea ca favorit. Era un simplu animatronic, șobolan, care își făcea treaba. Poate și de aceea este atât de agresiv. El își dorea doar iubire din partea noastră. Nimic mai mult. Săracul Rad, nimic mai mult. Ce Rad, cea mai tragică poveste, aceasta este. În fine, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă ți-a plăcut, nu uita de un like, deoarece like-ul tău contează și mă ajută la 800 de like-uri. Facem următorul episod. Eu am fost Golden Freddy, pe data viitoare.